Bună, dragilor! Moda ne învață că lenjeria intimă poate fi combinată în ținutele de zi cu zi. Așa că astăzi facem o vizită la Artisans d'Amour. Pentru că cine este mai potrivit decât Estela să ne învețe cum să facem asta. Bună, Estela! În primul rând vreau să-ți mulțumesc că ți-ai făcut timp pentru noi astăzi. Mirela, bine ați venit la noi la Artisans d'Amour. E tot timpul o bucurie mare când te am aici. Îți mulțumim și tu ești ca un avocat a integrării lenjeriei intime în ținutele de zi cu zi. De ce o femeie ar scoate lenjeria intimă la vedere? Lenjeria merge și cu moda, e parte de moda de fashion și s-a schimbat mult în ultimii ani. Acum avem modele care sunt frumoase și adevărat e păcat dacă rămână ascunse. Eu cred că asta e moment când putem să arătăm și lenjeria acolo la stradă. Și cum alegem un sutien potrivit care să ne vină perfect? E foarte important să avem măsuri corecte. Pentru că găsim un sutien care se potrivește și tu te simți comodă cu el, trebuie să măsurăm de forma corectă. Vrei să facem asta acum? Facem. Bine, Mirela. Prima oră măsurăm circumferința sub sen. Tu ai o dimensiune de 82 cm, eu deja știu că va fi un sutien 80. Și acum măsurăm circumferința pe sen. Diferența între astea două valoare ne dă rezultat la cupa. De exemplu, tu ai o diferență de 10 cm, asta va fi cupa B, măsura potrivită pentru tine va fi un sutien 80B. Mulțumesc, Estela! Un sfat super util pe care îl putem aplica fiecare acasă. În descrierea videoului am să las dimensiunile pentru fiecare cupă în parte. Acum haideți în spate să vedem ce idei de ținute a pregătit Estela.